Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Deci ne-au întors de la intrarea în Togo, trebuie să mergem înapoi câțiva kilometri până la Vama Ganei, pentru că ne-au ștampilat pașaportul și nu se vede, dragă, data pe ștampila de ieșire și au ștampilat pe viză. Poți să arăți acolo. Bine, adevărul e că n-au dreptate. Are dreptate. Deci, nu știu dacă vedeți, asta e ștampila mea. De ieșire. Că eu nu o văd și am zis. După ce am zis, la Adi au pus-o în altă parte, dar na. La mine era fapta consumată. Bun găsit din nou dintre Ghana și Togo, încercarea a doua de a intra în Togo. Acum ne-au pus vreo 3 ștampile să ne ajungă. Nu știu dacă se vede. Deci, stai că e drumul super fain. Toată fila e verde. Să le ajungă. Și ciudat, vii aici, hello, how are you, acolo, bonjour, ça va? Eu nu înțeleg, deci am întrebat și pe ăștia din Ghana și pe vameșii din Togo care e faza, de ce ne controlează, deci efectiv ne-au golit mașina, tot au scos. Ce e asta, imprimantă? Ce e asta, hârtie de toaletă, de ce? Ce e asta? Tot, și frigider s-a uitat, și peste tot, și în WC. Deci m-am distrat maxim când l-am pus pe de să deschide, se uită, ce e asta? Toaletă, închide-o. Hai, tu îți dai seama dacă era curată, dacă era ceva în ea, ce fain era. Dar am întrebat, hai spuneți-ne totuși ce ați căutat, că da, n-am droguri nimica, arme. Păi zic că ți-s nebun să vin cu arme? Să nu vă imaginați că doar așa este drumul între Ghana și Togo. Deci este un drum asfaltat, chiar mai multe treceri mai mari de frontieră, în sud, către capitala Lomé. E asfalt foarte bun, care e o vamă foarte circulată. Și noi, fiind aici lângă cascadele Vli, am ales o vamă mică, nu cea mai mică, una medie. Și aceea este drumul rău. Practic sunt multe detalii pe care noi nu vi le arătăm. De exemplu, faptul că atunci când urmează un drum rău, noi tot timpul dezumflăm roțile, apoi iar le umflăm. Cred că se întâmplă odată la 2 zile, dar am renunțat la a mai filma chestiile astea, dar poate vi se pare expediția prea ușoară. Nu este. Pierzi timp, vezi, măsoară, bagă, fă, caută vulcanizare să ți le umfle. Pentru că s-a spart camerele și bate înfiorător, deja s-a curbat până la nivelul caroseriei. O să încercăm să băgăm aici o chestie improvizată, stai puțin. Din păcate, Togo e o țară nu atât de prietenoasă. Aici nu scap cu un pix, cu un zâmbet, toți vor dăm ceva de mâncare. O trebuie să dau un pachet de biscuiți. Tu glumești? Și la ăștia le-ai dat? N-ai cum. Deci nu mai e să ia cu hi, ce ai tu, prietenul dar tău. Scuză-mă puțin, ca ce chestie să-i dai un pachet de biscuiți sau ceva de mâncare? Erau 3 puști, și băgau nasul prin frigider, prin tot ce ne confiscau chestii mai scumpe decât un pachet de biscuiți. Dar ca ce chestie să-ți confiște? De ce? Togo este una dintre cele mai mici țări din drumul nostru. Are un litoral de doar 51 de kilometri și o populație de 9 milioane de locuitori. Teoretic, poate fi trecută în 2 ore. În anii 1700, Togo a fost ocupat de Danemarca înainte de a deveni protectoratul german al Togolandei în 1884. În timpul primului război mondial, Marea Britanie și Franța au preluat controlul asupra Togolandei și au împărțit zona între ele. Abia în 1960, Togoul francez și-a câștigat independența.
Capitala Lomé este considerată a fi unul dintre cele mai frumoase orașe din Africa de Vest și este supranumită fie Parisul Africii de Vest, fie Perla Africii de Vest, datorită bulevardelor sale largi și a atmosferei cosmopolite. Togo și-a câștigat reputația de centru major de comerț cu fildeș. Cartelurile ilegale de braconaj de elefanți primesc fildeș din regiune și le expediază către destinații asiatice. Religia voodoo este practicată pe scară largă în Togo. În întreaga regiune, voodooismul nu are implicațiile negative pe care le are în Occident. Aici este considerat a fi mai mult decât o simplă credință, deoarece se extinde la cultură, filozofie, limbă, artă, dans, muzică și medicină. Fotbalul este sportul național în Togo. În 2006 s-au calificat la prima lor cupă mondială, dar nu au reușit să câștige acolo niciun meci. Știți povestea aia lui Danilă Preveleac, cred că îi spune, în care pleacă de acasă, nu știu, cu o vacă, se întoarce cu o foaie de hârtie, sau cam asta e ideea. Deci am mers să văd dacă n-are cumva un adaptor pentru butilia care o creăm din Italia, aia mare portocalie, un arzător, și nu are aici nimic compatibil și m-am enervat și am dat-o în schimbul unei butelii ca și aceasta, dar nici pentru asta nu avea schimb. Și am primit două schimburi și un cap de arzător pentru alt model. Deci avem acum 3 camping gas-uri, 2 pline și încă o jumătate, o să ne ajungă pe toată Africa. Și am lăsat butelia mare în schimb. L-am ferit, nu? Foarte multe controle în Togo. Iar m-a oprit și direct, unde mergi? Drum bun. Ce ai pentru mine? Păi zic, ce să am pentru tine? Păi ceva dulce, de exemplu. Băi, zice, să mă uit la picioarele Alexandrei și scot un lollipop. Se uită la... Zice, serios? Zic, de la soția mea. Bine, zice, du-te. Și nu l-a luat. Seara, mi-am prins seara noastră pe drum, am oprit la primul hotel în cale și iată ce primiți pentru 13 euro, camera de lux. Nu că avem și televizor. Că dacă vreți și clima, mai plătiți încă 3 euro. Nu trebuie să mă îmbrac pentru că e plin de țânțari, plin. După ce se îmbracă, o scoatem pe alea afară și dăm cu nenea. Rambo, fii atent, vezi că se cheamă Rambo, insecticidul ăsta. Peste tot ca să nu fie țânțare. Apropo, nu e apă caldă la prețul ăsta, doar apă rece. Nu arată chiar așa rău. Gândiți-vă la 70 de lei sau cât e, nu? Ce? Ce? Dar asta cum a intrat pe aici? Opa! Dacă intră și o până, înseamnă că poți să intre și șerpi. Nu. Hai, mă! Sunt țânțari. Dar cum a intrat? Fiecare cameră vine cu un animal, asta vine cu o șopârlă. Țânțare, vine țânțare. Bine, țânțari bonus. Hai că dăm cu spray. Absolut inconștienți. Ia uite ce bordură fac la marginea drumului. Știi, se bagă ăștia în depășiri. Trebuie să frânez, că altfel aici un doi mă îmburt pe o parte. Am cumpărat niște pâine din sat, 80 de eurocenți, cea mai mare pâine. Aici n-au baghete, au pâine. Am predat-o Alexandrei și se produce micul dejun. Să arătăm așa un pic. Zacuscă de la Brosnic. Încă din România și miere la fel. Poftă bună! Ne-am întâlnit aici cu niște oameni care ne-au văzut mașina și au venit la noi pentru că au un orfelinat.
se ocupă de copii orfani de aici din zonă, le dau de mâncare și dacă vreți să ajutați cu ceva sau dacă vreți să aflați mai multe, lăsăm linkul în descriere, au o pagină de Facebook, lăsăm în descriere linkul pentru a ajuta copiii orfani din Togo. Avetec Togo este o asociație non-profit care se ocupă cu educația copiilor orfani. Copiii învață să-și dezvolte aptitudinile profesionale, artistice și culturale. Din fondurile obținute, ei încearcă să închirieze săli de clasă pentru copii, unde se poate să se ocupe de educația acestora. Mai multe veți găsi în linkul din descrierea vlogului nostru sau pe Facebook Avetec Togo. Văd că și în țara aceasta e ca în Ghana, tirurile, camioanele merg pe banda a doua. Liber tot, e pe banda a doua, trebuie să-i depășești pe banda întâi. Așa o fi regula pe aici, nu știu, mai facem o altă școală de șoferi. Dar poate e o altă regulă, n-ai de unde Poate să o altă știi. regulă, da. Bonjour monsieur, ça va? Votre famille et l'assurance britannique. Ici. Quand tu grilles de où Oui, ça? oui. De Roumanie, c'est la vérification technique, c'est Oui. ici. Oui. On est dans quel mois? On Euh, dit le 20 vers 6e mois en Juin. 2023. oui, On est dans quel mois? On est dans le 9e mois. C'est périmé? non, non, c'est périmé, c'est 23, non 22. C'est périmé? Non, ça peut pas périmé. Voilà, maman, je vais t'amender. Ah ouais, le premier où? Expédition en Afrique du Sud. Amène mon café. Je suis comme toi, je suis. Amène le café. Sinon, ça vient. Oui, Amène le café. café. Bonjour. Non, c'est bien. Mersi, au revoir. Bine Oh, venite pentru un pix, pixurile. da, decât să-mi deschide frigiderul, scoate doza aceasta, doză, uite că ai, dăm o doză, unde merge, greutatea pe axă. Da. Dar a fost drăguț, zice, ți-a expirat verificarea tehnică până în iunie, zic, iunie 2023. E perimat, perime, expirată, știi? Zic, nu? Deja nu. Țara numărul 9, Benin. Yeah. Îmi pare rău că am stat așa puțin în Togo, există motive pentru asta. Ne pare și mai rău că am rămas doar cu impresia că e o țară cu foarte multă poliție coruptă. Absolut toți care ne-au oprit, nu au fost mulți, vreo 10 maxim, dar toți ne-au cerut la doua propoziție, dăm de o cafea, dăm de ceva. Amabil, dar ferm. A fost cea mai ciudată vamă de până acum, a fost în primul rând o vamă comună. Cea mai modernă, vamă, de Da, până deci acum. ghișeul de ieșire, pașaport, ghișeul de intrare, pașaport. Și după aia caută pe aia de la vamă, iar n-a știut nimeni ce cu importul ăsta. Zice, du-te la poliție, du-te la vamă, nu că e numai pentru intrare în țară, zic, tanti, îmi trebuie o ștampilă aici, că altfel nu primesc garanția înapoi de la mașină. Nu, du-te înapoi la poliția. Până la urmă, ofițerul de la emigrări a venit cu mine înapoi, la tipa de la vame, zic, pune o ștampilă la om. Mi-a pus o ștampilă. După aia la Benin, ce vorbești? Toți intrau cu mașină și te dau șpag, așa, 1000 de franci, pac. Dar eu am văzut. Permis de import temporar, pac, știi că trebuie să faci un fel de permis de import al mașinii. La mine a venit șeful, da, mă băgat în față la coace, du mașina de aici. Odată ăsta nu știa să uita, unde să scrie data? Zic acolo, dat, scrie în franceză. Zic aici vă rog frumos, aici e să scrie data la ieșire. Zic nu. Zic mie îmi trebuie, știi că în fiecare țară
trebuie o ștampilă de intrare și ștampilă de ieșire. Și tu când duci mașina înapoi în Europa, el știe că, uite, în țara asta a intrat, a ieșit. În țara asta, aici tâmpiți, mi-au scris Senegal și ieșire din Gambia. Ca și cum aș fi, după aia a scris intrare în Gambia, ieșire din Gambia. În fine, nu știu, ce trebuie să rămână la ei, ce trebuie să rămână la mine, ideea că mie îmi trebuie ștampilă intrare și ieșire. Deci trebuie să vă știți un pic la vămile astea, că altfel vă treziți că nu v-a ștampilat de intrare în pașaport sau trebuie să vă uitați, ștampilă de intrare în pașaport, actul mașinii, eventual permis special dacă trebuie, nu trebuie aici. Ce e fain, că în Togo și în Benin sunt tot francii vest-africani, deci pe care aveți Senegal, deci toate țările anglofone, nu, cele francofone cam da. Senegal, Burkina Faso, Mali, Coasta de Fildeș, Togo, Benin, aceiași bani. Paritate 1:1 cu banii care vor fi în Camerun, Congo. Aceia sunt francii centrale africani. Să vedem cum îi schimbăm, dacă ne mai rămâne ceva. Benin are o suprafață de 113.000 de kilometri pătrați și numără 13 milioane de locuitori. A fost cunoscut anterior ca Dahomey, un regat puternic din vestul Africii care a înflorit în secolele al XVIII-lea și al XIX-lea. Religia Voodoo și are originea în Benin, unde ziua națională Voodoo este sărbătorită anual pe 10 ianuarie. Adepții Voodoo reprezintă 11% din populație. În 1960, Dahomey a obținut independența completă de Franța și în 1975 țara și-a schimbat numele în Republica Benin. La începutul anilor 90, Benin a făcut istorie devenind prima țară africană care a trecut de la o dictatură la democrație și una dintre primele țări din Africa ce a organizat alegeri libere. Deși Porto Novo este capitala, guvernul se află în Cotonou, cel mai mare oraș al țării, capitala economică și singurul port maritim și aeroport internațional al țării. Cotonou înseamnă lângă râul morții în limba Fon. Șerpii sunt venerați în Benin și este considerat un semn de noroc dacă un șarpe îți trece în cale. Benin găzduiește de altfel Templul Pitonilor, un altar sacru inspirat din legendele regelui Kpase, care găzduiește zeci de pitoni regali care trăiesc în interiorul templului. Evident că nu vom merge acolo. Comandant ceai de Artemisia este o plantă care se folosește preventiv împotriva malariei și se pare că ajută. Există multe studii în acest sens. Zici că îi ceai de foi de ceapă, așa miroase. Deci asta e cameră tipic africană, foarte tare. Hai să ne aflăm înecat. Ce baia. Și e foarte drăguț tot aici. Și dușul. Ai, ce-mi place, ce dulce e. Și mega ieftină. 26.500, asta este cam Așa e ce în balcon. 30 de euro? Nu, Da. 40 de euro. Cam 40 de euro. Am fost la un hotel. Netflix. Asta e m-am necat. Ah. Uite ce dulce. Ta-da! Camera asta se cheamă camera Queque. Camera 6, Queque. Foarte fain, îmi place super mult. Bună decizie. Hai, că începe filmul pe Netflix. Hai da. De unde mergi tu așa aranjat? Deci cel mai important lucru pe care trebuie să-l facem în Benin este să obținem cel mai greu de obținut viză, și anume cea din Nigeria. Și știu de la ceilalți overlander că trebuie să mergi îmbrăcat frumos, nu te acceptă dacă ești în sandale, în pantaloni scurți și așa mai departe. Astfel că le mulțumesc celor de la Men's Style Fashion din Arad, care s-au ocupat de ținuta mea și la plecarea din fața primăriei din Arad. Și acum special am adus aceste haine de la Men's Style Fashion aici în Benin ca să merg la ambasada Nigeriei cu ele. Ignorați Adidas și sunt din alt film, dar asta contează. Te rog, filmează-mă un pic și pe mine. Cipri, și poate vă gândiți și la Woman Style Fashion, bine?
De această dată ne-am informat și având tot ce trebuie, au zis că da, după amiază la ora 2 ne dau vizele. Foarte tare, nu vine să cred. Nigeria, wow, toți întorși din drum, veniți a doua zi, veniți a treia zi, programare, traseu. Nimic, la revedere, veniți la ora 2, dar am avut așa un dosar cu tot felul de alte. Deci suntem șocați de hipermarketul din Benin, nu ne așteptam. Benin, o țară care nu spune mai nimic, cel mai bine dotat supermarket de până acum din toată Africa. Un burete pentru a stabiliza caroseria. Semințe, Deci beri și băuturi cum n-am văzut încă niciunde. Adică în multe de astea din Europa nu găsești așa. Alexandra e în țara minunilor. Caju cu wasabi, fantastic. Deci wow, și la reducere. Și cum spuneam, iată, de exemplu, la băuturi, foarte multe sucuri, chestii. Red Bull-ul, cât e, de exemplu, 3900 împărțit așa, cam 5 euro un Red Bull. Cum? 651 euro ori 5, 5 ori 630, da, cam 5 euro un Red Bull. Mare. Unul mic e cam 3 euro, dar oricum 3 euro, foarte mult. Și ăsta local e 80 de cenți, ca să vedeți diferența între marfă de import și marfă locală. Monster Energy peste tot. Deci Monster Energy 2150 e cam 3 euro și ceva. Un burete din ăsta pe care vreau să-l fixez între caroserie și rulotă. Asta cipseroale, cutii ca să mutăm medicamentele, că toate zboară de colo-colo, cum polițiștii au tot căutat în cutia cu medicamente, spray-uri de țânțari ca să omorâm nenorocițe și de țânțari care ne tot ciupesc. Alexandra se bucură de parcă fi în Europa. Ia uite, ciocolată! Deci se poate călători prin Africa, ai zone mai sărace, zone mai bogate, adică nu 6 luni, nu e o expediție de 6 luni în care să mor de foame, să fii departe de civilizație. Din fericire sau din păcate. S-a întâmplat ca la examen, când înveți, te duci la examen, nu te gândești că e notă mare. Așa și noi. Am primit viza de Nigeria în 3 ore, nu ne vine să credem, înțelegeți? Ne-am pregătit cu tot ce trebuie. A fost 180 de euro în total de persoană, cu invitații, cu tot ce trebuie, deci nu a fost ieftin. Atunci nu te așteptai să o primești, că să o primești în 3 ore. De față cu mine au lipit-o. Foarte tare. Și dacă toți suntem într-o zi norocoasă, hai să mai încercăm să rezolvăm o viză, și anume Republica Congo. Mergem la ambasadă să vedem ce putem aranja și acolo. Poate avem iar un noroc nebun și cine știe, o primim tot azi. Cred că e un consulat onorific, foarte dubioasă adresa aici. Am uitat într-o curte, aici consulatul, da, am completat. Bă, am primit viza. Azi se pare că e o zi extrem de norocoasă. Oare nu mai e o altă ambasadă deschisă să mai rezolvăm ceva? Așa cum vom vedea care va fi scorul Cotonou Abidjan la capitolul frizeri, pentru că vreau să mă duc să repar ce a stricat zăpăcitul ăla în Abidjan și mă duc aici la un salon de coafură mai ok, zic ei. În Africa când plouă. Hai că m-a și tuns, dres și-a putut, deci ce pizdat a făcut ăla. Hai că și traversăm pe unde nu-i voie, că așa e în Africa. Nu știu, unii sunt sportivi, cum e domnul din spatele meu. Suntem, mă duc și eu acasă, că mă așteaptă Alexandra. Am vrut să mergem să facem baie, că stăm pe malul mării, dar unde? Că e sezon ploios. Măcar nu-i frig.
și nu mai trebuie să mă spăl pe cap acasă. Mic dejun african 2.0. Foarte bine. De la tradiționala omletă, telefon cu ketchup, Ananas, cafea, suc, ananas. pâine, făcută de ei. Mai bine că ieri a fost pepene și nu a fost așa bun. Știu că toți așteptați în Benin să arătăm voodoo și alte chestii, dar e un subiect mai sensibil. Așa că până una alta mergem să vizităm cel mai cunoscut obiectiv din această țară, și anume satul plutitor Ganvier. Este un fel de Veneția a Africii și o să vedeți. Pare în afara orașului Cotonou, dar este încă în oraș. Practic pe 20 de kilometri am făcut peste o oră, trafic infernal. Trafic aici? de capitală. Care nu e capitala, capitala e Porto Novo. Până în urmă cu un an știam despre Benin doar că are capitala Porto Novo și cam atât. Acum știm că Cotonou este cel mai mare oraș. Aici sunt toate ambasadele. Parcă ar fi o capitală, exact. E ambasadă, o lagună, e o lagună de aici care ține până în Lagos, în Nigeria, 100 și ceva de kilometri. Și pe această lagună se află și satul plutitor Ganvier. Eu ți-am zis că te-ai surat cu mai muzică. Foarte bună. Iar am cumpărat de 50 de cenți o plasă plină de banane. Dar sunt senzaționale, foarte bune. Vă dați seama ce tare, asta e primăria din Ava. Ce fain este așa o primărie în mijlocul lacului. Ți-e cald, mergi afară la o baie, mai semnezi două hârtii. How deep is the water here? 50 meters. Apa are 15 metri adâncime. And are there crocodiles or hippos or nothing? It's not dangerous. A fat snake. No? Yeah. Nu sunt nici crocodil, nici hipopotam. Deci, so you can swim. Yes. Aha, face și o baie. Satul Ganvier a fost construit în mijlocul lacului Nokowe în urmă cu 400 de ani, iar istoria sa unică începe în epoca sclaviei. În secolul al XVIII-lea, oamenii din tribul local Tofinu erau disperați să scape de soldații regatelor Fon și Dahomey, care capturau oameni și îi vindeau comercianților portughezi. Strămoșii locuitorilor de astăzi s-au refugiat în mijlocul lacului de care se temeau soldații, care credeau că sub suprafața apei se ascunde un demon teribil. Știind acest lucru, tribul a ales să-și ridice casele pe piloni în mijlocul apei. Numele satului aduce un omagiu acestei istorii. Ganvier înseamnă am supraviețuit în limba locală. În ciuda faptului că ulterior nu au mai fost amenințați, oamenii au continuat să locuiască în casele lor de pe lac.
De-a lungul secolelor, Ganvie a crescut dincolo de orice închipuire. Astăzi în sat locuiesc aproximativ 30.000 de oameni. Ei sunt cunoscuți sub denumirea de oamenii apelor. Chiar și astăzi, totul în sat stă pe piloni, de la salonul de cosmetică, la piețe, hoteluri, școli, un spital, mici magazine și biserici. Canoe înguste numite pirogi sunt singurul mijloc de transport. Turismul începe însă să înlocuiască treptat pescuitul ca principala sursă de venit a oamenilor din Ganvie. Aproximativ 10.000 de turiști vizitează anual acest loc. Yeah. Exact ca în Veneția, când e inundată piața San Marco. Dar tu îți dai seama că asta ziceam alții, noi acasă ne parcăm mașina în curte. Aici se parchează barca în curte, deci de la apă direct la asfalt. Uite face ăla. Și aici este obiceiul ca să fie regi locali, sunt niște persoane foarte importante, alese din comunitate și care au totuși o autoritate foarte mare, chiar dacă nu sunt recunoscute oficial. Și acum ne duce să ne arate reședința uneia dintre acești regi. Aha, deci pe viață și când moare unul dintre prinți, unul dintre băieții regelui. If he don't have, dacă n-are copii, sons, they will choose one of his friends, one of his brother or sister. Ok, ia pe cineva dintre frații lui sau din familia lui. Ai văzut, Alexandra? Sunt vânzători ambulanți cu barca aici, știi? Știți când se sparge câte o țeavă la blocurile din România? Aia nu e inundație, asta e inundație, ia uite. Duce până la clanță în apă. Când e la verde, nivelul apei, tot e ok, dar totuși trebuie să fiți vigilenți. Deci aici îți arată cât de... Și acum suntem la portocaliu, să evităm comportamentul agitat, atenție cum conducem, copii, să nu vă deplasați noaptea, ce tare, în funcție de nivelul apei. Da, la asta unde am fost, da. Vă inclusiv venind. My company. Ok, Cyber Bureau, ok. Barca companiei. We put computer inside the glass. Uite biserică plutitoare, asta e San Marco-ul lor. Deci mi se pare extraordinar de interesant ca în satul ăsta plutitor să fie și inclusiv case din ciment, adică nu numai așa făcute sezonier, cum s-ar spune, că din lemn care știi că după un an se duc. Nu, sunt efectiv din beton, ca lumea făcute. Sunt șerpi aici? Da, sunt. Ce fel de șerpi? What kind of snakes are here? Snake. I don't know the meaning, but there are plenty.
There are a lot. We can see, yes. Dangerous or? No be dangerous. Nu sunt periculoși. Water snakes. Yes, water snake. Șerpi de apă. Și iată încă o dovadă că cea mai bună reclamă a unui produs este el însuși. Alexandra a găsit foarte atractive cănile pe care în care ne-au servit băuturile la hotelul unde stăm și neapărat a vrut să găsească un magazin cu ulcioare, căni și farfurii de unde se cumpere chestii asemănătoare. Okay. What are you doing here? Păi așa cum te împletește și despletești, cum s-ar zice. Aole, iar ne schimbăm freza. Iar ne schimbăm freza. Deci ce s-a întâmplat? Primul rând că nu mai am păr. Deci nu mai am păr, m-a picat groasnic de mult. Și nu m-a recunoscut lumea la hotel. Deci portarul asta m-a întrebat că vreau să merg la restaurant sau la hotel. Zic aici în cameră. La care, ok, îmi deschide, zice ăla prin microfon, mă întâmpină ăsta. Bonsoir, madame, bonsoir, bienvenue. Mă uit așa, mersi, la care el, welcome. La care, thank you. Și eu să-i dau să merg în cameră, știi? Părul meu arată în halul ăsta, că n-ai vrea să știi câte uleiuri m-au pus. De avocado, de in, neme, deci nici nu mai știu, tot felul de uleiuri m-au arătat pe net shea, deci numai uleiuri, m-au pus ulei, m-au spălat, iar m-au pus ulei, iar m-au spălat, tot felul de măști, am stat 3 ore, deci când mi-am împletit am stat 3 ore și ca să despletească și tot felul de tratamente tot 3 ore. So today we've met Ola, ne-am întâlnit astăzi cu Ola, care este un influencer de aici din Benin, pe care vă rugăm să îl urmați, vă lăsăm linkul în descriere pe Instagram, în curând va avea și un canal de YouTube, face poze foarte frumoase, se ocupă de turism și de multe alte chestii și astăzi ne va duce în capitala Beninului, Porto Novo, ca să ne arate pe acolo. There are different kind of like king, housing, change from. Foarte mulți sclavi au fost duși în America de Sud și în Brazilia. Din acest motiv sunt foarte mulți africani sau persoane de culoare în Brazilia. În memoria tuturor acelora care au fost duși ca sclavi de aici. Ola este foarte tare ca și ghici, îmi pare rău că nu l-am luat ieri și pentru satul acela plutitor. Cel de ieri nici nu vorbea foarte bine engleză și a spus doar foarte puține lucruri. El chiar știe să se descurce și el este omul pe care vi-l recomandăm în caz că veniți ca turiști în Benin. Benin și-a obținut independența în anul 1960 și Hubert Maga a fost cel care a militat pentru independența acestei țări și a devenit și primul președinte. Foarte important de reținut că aici s-au stabilit mulți urmași ai sclavilor duși în Brazilia și în Caraibe. Aceștia au fost încurajați să vină să se stabilească aici în ultima 100 de ani. Benin actually is one of the African countries who have not changed history, who have not followed the technology, everything. When you come to Benin, you will discover a lot about story African because the tradition is still keep in Benin, and the story, they are nice mountain with nice landscape,
There are nice beaches. If you like beaches, there are waterfall. You can do safari because there are Parc Penjari. You have Island because there are a lot of islands in Benin too. There are Gambier, the biggest floating village. And if you want to know also about Vodou, because you have been hearing about Vodou, just come to Benin, you get to know more about Vodou. You see, I will tell you about this story now. So this is the Grand Mosque of Porto Novo. It has been built since 1936. It looks more like a church than like Yeah, because previously it was a church cathedral. They follow the cathedral baroque in Bahia, Brazil. So later they built the new one, which is that one, which more look. Are there many Muslims here? How many Muslims, Christians? There are more Muslims than Christians. And Vodou? Traditional? Yeah, because you know Vodou is also a tradition in Benin. Și aventura continuă, am venit iară pe un drum neasfaltat, că așa se întâmplă. Socotarea de acasă, pentru că muzeul era în renovare, eu am crezut că e vară și istoriște, de fapt septembrie deja, am venit să ne dăm cu barca pe Râul Negru, un alt obiectiv important în Benin. Deci asta e aventură, tati. Vii să vizitezi capitala și te trezești într-un loc cu tot felul de plante, tot felul de animale. Bye. Bye Ne-a rezolvat aproape la prețul de localnici. Localnicii plătesc pentru excursia ca asta 3 euro. Noi am plătit de persoană, noi am plătit cam 4,5 euro de persoană. Și pentru comparație, ieri, la orașul Buditor, am plătit 140 de euro pentru amândoi.
So the local alcohol, they make it with the palm. Deci alcoolul local se extrage din acel palmier și se lasă 5 zile la fermentat. Aici nu sunt turiști, oare ce-au făcut cu ăsta cocos? Au zis că vine Alexandra și s-a apucat să culeagă cocos. Da. Ce foarte interesant. Ai văzut, am văzut și la femei și la bărbați, au așa trase linii pe față, tatuate, oare ce înseamnă? Se întâmplă pe... No, there are some tribes in Benin where you will see people with those kind of like tattoo, you call it tattoo, is a sign to recognize the tribe. You know, it depends. Some tribes just make one, other make two. Ca să recunoască din ce tribu faci parte. O linie, 2, 3. It's like related to the tradition. So it's here they make the local alcohol. The palm wine. De palm wine, vin de palmier, Yeah. se recoltează, se pune It's în from the fermentat. palm wine they made the alcohol. You know. Ok. So they're recolting palm wine from the tree, yeah? Yeah. When they put the palm wine here for 5 days, then they put it here, they boil it, and the alcohol we want to extract come up, stay at the surface, then start the filtration process, and come here, and this one starts turning, and then they get it from this to Okay. How expensive is it when they sell it? Alcohol and Nambiwe. There is two types. There is the strong one, which is not diluted, and there is the one which is like 100% alcohol, 50% alcohol. You get it? Okay. Okay, the strong one is 3,000 CFA 1 liter. Ok, deci cam 4 euro jumate un litru, ăla de 80 de grade. The other one Și cel is, ieftin de 50 de grade 2,000 și CFA costă 1 liter. doar 3 euro și un pic. Practic asta îi țuică Do de you wanna palmier. Distillerie, da. Do you want to taste a little to see how it tastes? I have to drive, just Hai un pic. Just a little, yeah. to see at least how it What's the name? Sodabi. Asodabi? We call it sodabi. When you say sodabi, Sodabi. everyone knows what is sodabi. It's enough, thank you. Hai să văd cum miroase. Eu nu pesc cu alcoolul, mă prinde poliția după aia. How is it? Like schnapps, like the Romanian țuica. Okay. We made it from plum in Romania and from peach. Okay. Wow, How strong. many degrees has this? 80? No, it's 50. It's 50. Degrees, how many degrees? 50 degrés. No. No, c'est 80? Aquania. Oh, no. No. Compared to this one, this is just okay. C'est bon. Just alcohol. Yeah, like vodka. You know, vodka doesn't have taste, but when you take whiskey, it has taste. So it's kind of because they realize, and they realize that nowadays, like, she's making porridge. Oh. Alifin était From yam or for cassava? Àgbàdo sí India. maize. Ah, din porumb. Yeah, maize. From maize. So the maize they transform it like this. Oh, You know, Okay. and with this now they may I make. taste it? Yeah. Dar de ce fâine de mălai Now nu e with portocalie? that, they make this. It's white maize. It's white maize. Yeah, it's It's white. sour. E acră. Oh. Merci, Romain. And they eat it, right? Yeah, not that. Very good. Amun ko ba balo dia. Yen bai rin. Sunt stupul.
Rồi yên quả mới ra đây này. Rồi mới ra ngoài cái mà bé về. Nhá. Mi oază, mi dodom. Ồ. Đã đấy mày nè. Băi, ce tare au mormântul lipit de casă. Incredibil. Îți mai vezi așa ceva? Deci nu e cimitir, e mormântul lângă casă. Wow. Wow. Nhưng mà giao vô vui à. Qua vậy. Cái gì đó. A wedding or something. Hả? Există acele dansuri tradiționale unde atunci când mor oamenii sunt foarte multe festivități pentru a celebra memoria celui mort și sunt orașe unde după ora 6 după amiaza nu e bine să ieși pe stradă pentru că aceste spirite ale oamenilor morți vin înapoi și dacă ești femeile n-ar trebui să le întâlnească. Deci de la 6 sau de la 5 după amiaza, când se fac aceste ceremonii mistice voodoo, femeile n-ar trebui să iasă afară, dacă nu o să le facă să dispară. Dacă e un bărbat care vrea să iasă după ora 5, după 6, atunci trebuie să faci niște ritualuri care să te protejeze. Deci voodoo nu este de fapt acea practică cu păpușile pe care le înțep cu ace, ci este o religie, cum este creștinismul sau religia musulmană. Te regi, but it is a god or more gods? What's in voodoo? Who's the god? Who is God, you say? It's a religion. It's a religion. It's a religion. But like you pray to who? To who you pray? gods. Gods, several gods. Yeah. Because everyone praying, even you are praying something, you say gods. Yeah. Okay. But there are many ways to pray. zei. De exemplu, aici avem chiar voodoo. What did they make here? What did they... I don't know. They put oil like things. Tot felul de lucruri, le amestecă, ritualuri. Cine știe ce-o fi făcut? Atât Ale cât și eu ne simțim puțin rău. Avem parcă un pic de febră. Sperăm doar să nu fie malarie, dar vă ținem la curent, credeți-ne. So guys, take notes. Ola is your guide for Benin. He's a very nice guy. It's the one we definitely recommend if you come to Benin. And check out, please, his internet site. Să urmăriți pagina de internet, Instagram, Twitter, YouTube când va avea. Și nu uitați, el este ghidul vostru pentru Benin. Un timp foarte fain pe care l-am petrecut cu el. Thank you. Thank you. Thank you. Uite cum o scular la 7 dimineața să mă ducă să-mi iau sânge pentru malarie. În loc să mă lase să dorm. Chiar azi, când e cea mai grea zi, ziua în care intrăm în Nigeria, drumul de Lagos, cel mai nasol de toată expediția. De acasă, eu am fost să iau rezultatul de la test și, din fericire, nu are malarie. Mersi, dau vestea. Deci, l-am lăsat dormind. Să vedem cum îl găsesc. Șații, am o veste bună. N-ai malarie. Gata, hai sus că e sănătos. Din Patan COVID. N-ai fost în contact cu oameni. Nu nimica, nu? Ai roșu în văd, poate și cu roi, trebuie să mă mai bine. De la climă, ai de la stat în fundul gol sub climă, transpirat. Gata, hai să plecăm, că e sănătos. Ți se pare că ești bolnav. Și plecăm și din Benin, pentru că, așa cum spuneam, nu e malarie și e bine, cea mai grea zi. E groasnic, toți în jurul meu sunt bolnavi. Ba o grămadă au malarie, ba Adi are semne de simptome de malarie over, dar e răceală, deci nasol. Și-am încălecat pe o pungă de venin și v-am spus povestea din Benin. Urmează cea mai dificilă țară din toată expediția, Nigeria. Vă mulțumim încă o dată foarte mult pentru că sunteți cu toții alături de noi în Miorița. Vă simțim pe toți aici, vă mulțumim pentru dragoste, pentru susținere și ne revedem în curând într-un nou episod din Nigeria.